Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem ce se întâmplă în următoarele 24 de ore din punct de vedere personal, adică dragoste, familie, prieteni, bani, carieră, dar și surpriza pentru sufletul tău. Să vedem așadar despre ce este vorba. 5 de cupe, regrete. Cineva regretă că nu a investit mai mult în această relație. Cineva regretă o pierdere financiară. De asemenea, văd pe cineva care regretă că nu i s-a oferit suficientă atenție. Cineva regretă pentru faptul că a fost încăpățânat sau încăpățânată. Mai văd de asemenea și o persoană oarecum resemnată, cineva care a acceptat o anumită situație. În momentul de față, 10 de spade. În dragoste văd că este o perioadă destul de dureroasă. De asemenea, văd o persoană resemnată care încearcă să-și vadă de viața sa și care încearcă să lase în urmă tot felul de gânduri, încearcă să lase în urmă tot felul de cuvinte care au fost spuse. Dacă ești o persoană singură, văd că încă te simți trădat, trădată. Încă mi-apare această carte de final între voi. Poate să fie finalul unei etape pentru alții. Ce anume se întâmplă? Steaua, o conexiune cu Zodia Vărsător. Se pare că fie ai ocazia să cunoști o nouă persoană, fie apare lumina de la capătul tunelului în legătură cu această relație, în legătură cu această situație. Văd o veste de pace care apare pentru tine. Un mesaj pe care îl primești. O revitalizare a acestei relații pentru cei care știți că se poate, dacă nu mai discutați de mult timp și dacă știți sigur că nu se mai poate face nimic. Aici e vorba despre faptul că începeți să vă vindecați, începeți să vă simțiți bine. O legătură văd pe care o poți avea cu o persoană, îmi vine să spun din viitor, de la distanță, sau o persoană non-conformistă. Unii posibil să spuneți, gata, a fost ce a fost, acum vreau să mă bucur de viața mea. Bun, dacă ești femeie, este vorba despre un nou bărbat pe care îl poți cunoaște sau despre un mesaj pe care îl primești din partea acestei persoane. Însă e cineva la care tu ai sperat foarte mult și care vine cu inelul către tine. Da? Cineva care este sigur că își dorește ceva stabil cu tine. Chiar vei avea parte de o surpriză în acest sens. Însă, fie aici te întâlnești cu cineva și mai este o persoană lângă voi care cumva nu suportă relația, da? Pentru că văd și o persoană vicleană. Pot fi și niște discuții aici ciudate în legătură cu o călătorie, dar văd că cineva nu este sincer din acest punct de vedere. Cineva nu spune cu adevărat ce simte, ce gândește. Pe de altă parte, simt o detașare din partea ta în viitorul apropiat. Vei dori foarte mult să te concentrezi pe ceea ce îți face plăcere, pe ceea ce te ajută. Da, aici văd o surpriză foarte mare din partea unei persoane dragi ție. Văd pe cineva care vrea să-ți fie alături. O veste surprinzătoare care apare, să știi. Pentru unii chiar văd clar o posibilă nouă persoană. Este o persoană foarte stabilă și financiar și emoțional. Niște discuții pe care le veți avea în legătură cu niște bani sau în legătură cu o situație. Dar totuși văd o falsitate aici. Mai văd că în viitorul apropiat vei face ceva nou, vei merge să discuți ceva legat de o călătorie, legat de o schimbare. Și e cineva care te poate ajuta foarte mult. Poți să mergi
la o instituție sau undeva important. Această schimbare care apare aici, de asemenea, văd că are legătură și cu un sacrificiu. Da? Cineva suferă în legătură cu schimbarea asta. Cuiva nu-i place această schimbare, această decizie. O veste pe care o poți primi, văd aici, de la o persoană importantă privind o călătorie. Aici sfatul este să te bucuri de viață, da? Să trăiești momentul, să faci ceea ce îți place, în general sau în relația asta. Și de asemenea să spune că se merită să faci acest efort. Da? Se spune că în iubire trebuie să lupți. Să lupți pentru relația asta dacă pe tine te atrage sau să faci acest efort dacă tu vrei neapărat să faci acel lucru care îți place ție. Și îngerii mai spun că e bine să te cunoști mai îndeaproape cu această persoană. Sau poate chiar să ai o discuție sinceră. Hai să vedem pe bani. 2 de bâte. Văd aici că aștepți niște bani de undeva de la distanță care pot apărea mai greu. Pentru alții dintre voi văd că sunteți într-un proiect care durează de ceva timp și care va aduce bani sau sunteți într-o perioadă în care vă planificați foarte bine resursele. Asul de monede vine cu prosperitate, vine cu un nou început, cu o bucurie mare pentru tine. Poți să primești niște bani sau poți să primești apreciere. Poți să-ți găsești un loc de muncă. Dar mai mult simt eu aici că e vorba de ceva pe cont propriu, da? Pentru că, uite, eu văd un final. Poate e cazul aici să fii foarte atent pe o situație, da, financiară, adică să fii atent pe ce dai banii. Pe de altă parte, văd că tu vrei să-ți transformi aici viața, dar e posibil să faci lucrurile astea în secret. Poate să fie o transformare care ține și de planul spiritual pentru unii dintre voi. Uite, tu aici fie îți găsești un loc de muncă, da, care îți place, fie reușești să cumperi ceea ce tu dorești, reușești să achiziționezi ceea ce vrei tu foarte mult. La muncă poate să apară o poveste de iubire pentru alții, mai văd aici. Hai să vedem ce spune oracolul. Oracolul vorbește despre o schimbare. Fie vrei să faci niște cumpărături pentru casă, fie sunt niște bani care trebuie dați undeva în familie, niște schimbări care apar la muncă, vrei să schimbi locul în care lucrezi. Ideea este că această schimbare pentru tine e foarte benefică, te va ajuta mult. Foarte ciudat. Probabil faptul că rezolvi situația asta personală te va ajuta foarte mult să te concentrezi pe planul profesional. Un bărbat ar putea avea un rol important în viața ta aici. Uite, un contract pe care îl semnezi sau faptul că reușești să rezolvi o problemă. Se rezolvă acest blocaj. Să vedem surpriza. Surpriza ține de un compromis, de o nedreptate, de o ceartă pe care tot o ai cu cineva sau o nedreptate pe care cineva ți-o tot face. Pur și simplu viața, da, poate ți se pare nedreaptă dintr-un anumit punct de vedere. Și despre ce e vorba? Despre regina de monede. Deci o conexiune văd aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Surpriza poate să țină de o astfel de persoană sau surpriza poate să vină cu bani, așa cum am spus, cu stabilitate, cu abundență. Wow! Se întâmplă ceva aici care ție îți va oferi o mai mare încredere în tine. Și poate să fie vorba despre o clarificare într-o relație sau poate să fie vorba despre un contract. O înțelegere. Și are legătură cu o persoană foarte puternică, foarte sigură pe ea. Uite, surpriza ține de o călătorie sau de niște musafiri care îți vin în vizită. Despre această schimbare, da? Uite, din nou, schimbare, stabilitate, casă. Aici apar schimbări foarte mari și foarte benefice pentru tine. Foarte benefice. Cineva se hotărăște.
Dragilor, aici ce se hotărăște, să știți că așa rămâne. E ceva foarte puternic, ceva ce nu poate să fie mutat din loc. Da? Pentru unii văd o posibilă nouă persoană care să apară. Fie este vorba despre un drum pe care îl faci pentru sufletul tău, pentru plăcerea ta, fie acest drum va decide foarte multe lucruri. Hai să vedem îngerii ce spun. Pot fi aici, mă rog, aici să spun că persoana iubită sau cineva din jurul tău poate să nu fie de acord. Da, deci îngerii te sfătuiesc să te deconectezi puțin de lume, să stai puțin tu cu tine sau chiar împreună cu această persoană, să faceți împreună o ieșire undeva, să ieșiți undeva. Trecutul aici bate la ușă, să știi, foarte serios. Posibil să ai de ales aici. Da? Dar dacă e vorba de o nouă iubire, aici e clar vorba despre o iubire karmică. Voi doi aici ați mai fost împreună în altă viață. Simt că resetarea situației ține de tine, de a-ți recăpăta încrederea, de a te ocupa de tine. Și se spune să fii atent la un copil sau la o atitudine copilărească a unei persoane. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru mesajele frumoase, îți mulțumesc pentru distribuiri, pentru faptul că te-ai abonat acestui canal. Dacă n-ai făcut deja aceste lucruri, eu îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.